Pijamale. Ce? Pijamale. Ce e cu ele? Am cumpărat pijamale meci pentru noi. Oh, Ce? Credeam că și tu voiai. voiam, dar Dar ce? trebuie să ne despărțim. Stai, n-am auzit eu bine? Ce vrei tu să faci? Te iubesc atât de mult încât sunt nevoit să te las și să trec peste. Asta e cute, dar Oricum nu poți să-i dai altcuiva pijamaua? Nu vreau să-ți pierzi timpul. îmi pierd timpul că îmi pasă de tine? Chiar nu înțeleg. Și totuși le-am cumpărat pentru noi doi. Pentru mine și pentru tine. Da, pentru noi doi. Îți amintești promisiunea? Toate pozele făcute? Copiii pe care îi plănuiam? Te rog, oprește-te. Nu mai înțeleg nimic. Știu. Îți jur că n-ai făcut nimic greșit. Atunci spune-mi de ce te desparți de mine. Nu mai pot să fiu îndrăgostit de tine. Oricât de mult aș vrea, nu pot. Oh, Nu are legătură cu tine. Știu că ai suferit mult crezând că e vina ta. ce se întâmplă între noi? Ăsta e sfârșitul nostru.